Sibiu. Salutare, Sibiu! Salutare, trăiască nația! Haideți, fraților, să fim unii cu alții și noi toți cu Dumnezeu! E un coșmar să vezi în jurul tău o întreagă țară cum se prăbușește și binele îngenunchiat de rău și fierul roșu biruit de clește și hărmălaia e un alt coșmar la conjugarea crizelor atroce și oamenii cinstiți care dispar și un popor rămâne fără voce și în toate a pătruns un fel păgân de a ne privi copiii și părinții. E un coșmar că fiecare român își pierde forța bratului și a minții, iar vânzătorii încă mai promit să vândă și mai mult această țară într-un azil al lumii părăsit, acest popor nefericit să moară, să nu lăsăm să se întâmple această tragedie, să fim unii cu alții și noi toți cu Dumnezeu pe calea neamului, pentru biruința neamului românesc. Asta e țara noastră, băi fraților! Noi nu stăm în gazdă, ei sunt în gazdă, nu noi! Noi suntem băștinașii! Să nu uităm nicio lacrimă, să nu uităm nicio picătură de sânge care a curs pentru acest neam binecuvântat din pământul grădina Maicii Domnului. Haideți alături de noi să fim unii cu alții și să mergem pe calea neamului pentru biruința neamului românesc. Trăiască nația! Sus cu dânsa! Sus cu dânsa! Doamne ajută! Bravo, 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 bravo! Doamne ajută! Dă-mă că Hai, oameni, Mersi, ăsta, mersi, haideți să mersi. luăm în marș către București!